Salutare copii! Astăzi vom citi un fragment din cartea Strălucește, autor J.J. și Chris Grebenstein. Protagonista îi pregătește un cadou tatălui ei. Cred că e momentul să pregătiți și voi ceva pentru părinții voștri. Se apropie Crăciunul. Sper ca moșul să-mi aducă acel aparat cu proiecții stelare pe care l-am văzut într-un catalog plin de chestii științifice, sau o carte scrisă de eroina mea. Eroina mea este astronom la Observatorul Palomar din California și gazda emisiunii mele preferate. La sfârșitul fiecărei emisiuni, eroina mea face cu ochiul la cameră și spune: să străluciți mereu, căutători în stele. Mă simt ca și cum mi s-ar adresa direct mie. De ce iubesc astronomia atât de mult? Cred că totul a început în clasa a doua. Am fost cu clasa într-o excursie la planetariu. Acolo ne-au proiectat o mare de stele pe un tavan cu polă, iar noi ne-am minunat care mai de care, pe măsură ce, una câte una, constelațiile erau evidențiate și transformate în versiuni ale statuetelor grecești, făcând astfel mai ușor de observat procesul constituirilor. Favorita mea, Ursa Mare, care se traduce din latină prin Ursoaica Mare. Ursa Mare stătea acolo sus, pe tavanul planetariului, pentru a-și proteja fiica, o constelație mai mică, numită Ursa Mică, o ursoaică mai mică. Când spectacolul s-a terminat, profesoara mea a trebuit să mă tragă efectiv afară din planetariu, fără exagerare. De atunci, l-am convins pe tata să mă ducă acolo în fiecare weekend, în decursul unui an întreg. Mama a murit când eu aveam 3 ani, așa că nu-mi aduc aminte prea multe despre ea. Dar când mă uit noaptea în sus, spre cer, și observ carul mare, încep să fac conexiuni pentru a completa pe mama ursoaică. Asta este traducerea mea personală a Ursei Mari. Este ca și cum mama ar fi acolo sus, în fiecare noapte, având grijă de mine. Chiar și în timpul zilei sau când cerul nopții este înourat și nu pot vedea nicio stea, știu că ea ne veghează pe tata și pe mine. Așa sunt stelele. Ele sunt mereu acolo, fie că noi le vedem sau nu. Treaba mea este să am grijă de tata, așa cum ar avea mama grijă de el dacă ar fi aici. Și pentru că tot vorbesc de tata, plănuiesc să-i ofer un cadou special anul acesta, în loc de obișnuitele înregistrări originale ale muzicalurilor lui favorite de pe Broadway. Plănuiesc să-i ofer o ramă argintie gravată cu fotografia lui și a formației sale a capela câștigătoare, în timp ce interpretează pe scena competiției. Și dacă privești cu toată atenția, mă vei vedea oarecum și pe mine, undeva în culise, îmbrăcată în negru, ținând în mână o cană cu apă la temperatura camerei. Aproape că am strâns toți banii pentru a cumpăra rama de fotografie. Și asta pentru că am un job part-time, adică plimb câinele doamnei Helen Gilbert. Este o văduvă care trăiește în complexul de apartamente pentru seniori, la o distanță de o cursă rapidă cu bicicleta de casa noastră. Nu uitați, dragi copii, să faceți un cadou părinților voștri de Crăciun.